Hei, bine ai venit la The Brain Connector, podcastul unde credem că totul pornește din mintea noastră. Eu sunt Octavia Lojniță și te invit la o serie de dialoguri care pun în lumină femeile care deschid drumuri în digital și securitate cibernetică. Vorbim despre începuturi și simboluri, iar eu am ales să port azi un simbol. Eșarfa oficială a președinției României la Consiliul Uniunii Europene în 2019. Împletește culorile tricolorului, stelele Europei și motive tradiționale reinterpretate, ca o punte între ce am fost și putem deveni, pentru că nu-i așa, o țară poate ajunge departe, iar un profesionist poate construi fără compromis, fără să-și piardă vocea și fără să-și nege identitatea. Invitata mea este Liliana Mușețan, ambasadoare cheie a Women for Cyber România și șefa Unității de Securitate Cibernetică din cadrul Secretariatului General al Consiliului Uniunii Europene. De peste 20 de ani, Liliana și-a construit un drum solid la Bruxelles. Ea conduce în mod natural o echipă în care bărbații sunt predominanți, a susținut și a făcut posibilă găzduirea ICCC, primul Centru European de Competențe în domeniul securității cibernetice, la București, și mai ales a avut visul ca Women for Cyber România să devină realitate. Visul, dar și perseverența de a ghida cele 5 fondatoare, printre care mă număr cu mândrie și eu, spre o comunitate vie, activă, conștientă de puterea cuvântului împreună. Dacă ești gata, te invit să descoperi ce înseamnă cu adevărat să fii femeie în inima securității cibernetice europene și cum drumul profesional al Lilianei poate fi într-o zi similar cu drumul tău. Așadar, începem. Bine ai venit, Liliana. Tu ai peste 2 decenii în instituțiile europene și astăzi conduci o unitate esențială pentru securitatea cibernetică la nivelul Consiliului UE și, de ce nu, la nivelul Uniunii Europene. Cum ai început acest drum? Ce te-a atras către domeniu și cum arăta pe atunci peisajul cibernetic în Europa? Mulțumesc de invitație, în primul rând, și mi-a plăcut mult tranziția ta de la eșarfă la unde suntem și unde vom merge. Cum a început această călătorie în lumea securității cibernetice? A venit într-un mod natural și cred că momentul de vârf a fost undeva în 1997-98 cu un prim atac cibernetic care a fost o combinație de atac de domeniu spionaj fizic, amestecat cu spionaj informatic și amestecat cu un scop foarte clar de a sabota o industrie foarte importantă a României de pe vremea aceea, care încerca să privatizeze industria metalurgică. Și mai mult decât atât, pentru că tot vorbim de securitate cibernetică, modelul era un insider threat, cu o poziție cheie, cu abuz de servicii privilegiate, cu parole și nu-ți puteai da seama cine, când și de ce. Și culmea este că seamănă foarte mult cu ceea ce trăim astăzi. Exact. Și mă bucur că ai punctat toate acele componente, pentru că, într-adevăr, amenințarea cibernetică este un facilitator pentru tot soiul de alte scopuri. Că vorbim de spionaj, că vorbim de rațiuni financiare. Iată că, într-adevăr, această componentă este foarte importantă și în 1998 să vorbești despre așa ceva și să descoperi că este vorba despre o amenințare cibernetică este un pionierat. Eu zic că a fost mai mult decât un pionierat, pentru că n-am spus unde lucram atunci. Atunci lucram la renumitul Guvern al României, Secretariatul General al Guvernului. Dar scuză-mă că... Și eram șefa sectorului de IT. Dar nu are legătură cu unde lucrai, ci are legătură cu persoana care investigează. Are legătură, pentru că, în mod normal, IT-ul la vremea aceea nu se ocupa de securitatea cibernetică, în niciun caz. Deci, faptul că eram o grupă de oameni tineri, entuziaști, și ne-am dat seama că sunt niște anomalii de acum le zicem login time,
cineva se conecta la niște ore absolut anormale și lua foarte multe informații. Deci, în momentul de față se întâmplă absolut la fel, patternul nu s-a schimbat. Rămânem în continuare foarte buni analiști și noi ca români avem o experiență foarte bună pentru că deja eram pregătiți cu genul ăsta de a detecta ceea ce nu e chiar în regulă înainte de 89. Am mai întrebat cum a început parcursul ăla, a fost așa un declic pentru mine, un moment cheie, aș putea spune. De ce? Pentru că mi-am dat seama că îmi place foarte mult, că mă atrage foarte mult tehnologia, că vreau nu numai să învăț eu, dar vreau să inspir pe ceilalți. Și din sistemul național am participat la aderarea României la Uniunea Europeană, care a fost iarăși nu foarte simplă din punct de vedere digital, pentru că se atingeau diverse alte sectoare, pentru că trebuia să digitalizăm foarte mult din administrația publică românească, care nu era gata. Și bineînțeles că observam din nou o mare scurgere de informații către țări care nu erau neapărat prietenoase și care nu doreau aderarea României la Uniunea Europeană. Și nu au facilitat parcursul nostru în cadrul aderării. Dar, nevertheless, ajungem în 2007, când, după ce lucrasem la delegația Comisiei Europene la București și s-a încheiat și aderarea, m-am gândit ce fac mai departe, ce urmează să fac. Și mi-am ales să merg în sistemul diplomației europene și pentru că m-am născut într-o zodie care spune trebuie să fii tare, trebuie să fii strong și trebuie să ajungi sus, adică Capricorn, am ales să merg în Africa. Nici mai puțin. Da, și acolo a fost un alt turning point unde dintr-o țară unde am fost inițial asignată să profesez, m-au anunțat în 5 luni că trebuie să acopăr 12 țări. Pentru că probabil ai demonstrat că poți. Vorbim despre 2007, 2009, 2009 deja începuseră foarte multe chestii foarte interesante pe securitatea cibernetică și le vedeam în toate direcțiile. Iar în Africa le vedeam în sensul că nu exista network cu securitate, telecomunicațiile erau cumva aproape luate de către chinezi la vremea aceea, pentru că ei asigurau foarte multă infrastructură și de acolo înveți foarte mult. Și cu toată experiența asta, când am ajuns la Bruxelles, deja securitatea cibernetică devenise un cuvânt care intra în legislația europeană. Deja se vedeau cazuri foarte importante, cele mai mari atacuri din lume, ca NotPetya, ca WannaCry, discutam de ransomware. Și fusese și Stuxnet. Fusese deja mai devreme, puțin în 2010. Da. Deci când vezi că lucrurile evoluează așa, nu poți să te dai la o parte odată ce ești pe calea asta. Și vrei să faci și mai mult. Și cum e azi peisajul același peisaj? Și cum e azi? Ce spuneam că tacticile de multe ori nu s-au schimbat, s-a schimbat tehnica foarte mult. Atacatorii au un profil, după cum știm, fără steag, fără miros, fără religie, deci nu știi de fără unde... niciun fel de graniță. De multe ori nu știi de ce, da. Dar asta ne face și asta mă face pe mine să iubesc această... a devenit o pasiune, nu mai este deja... este pur și simplu în ADN-ul meu. Nu pot să trec pe lângă un articol sau să mă uit la un reportaj de televiziune fără să mă uit ce e în spatele acestei știri. De ce se vrea așa? Bun, nu cumva se corelează. Am vorbit despre latura ta investigativă, care eu cred cu tărie că te-a determinat să urmezi acest parcurs, pentru că cumva peste tot ai căutat ineditul și ai căutat să rezolvi situații. Demonstrează tot ce ai povestit până acum și faptul că descopereai astfel de situații, dar te-aș întreba cum ai văzut domeniul crescând în complexitate și care au fost în toți anii aceștia cele mai mari provocări, acele momente de schimbare de paradigmă, să spunem, pe care le-ai simțit cu adevărat.
Și îmi amintesc cum vorbeam prin 2012-2013 despre CWMD și le asociam Chemical Weapons of Mass Destruction și la un moment dat ne gândeam la cyber ca o armă de distrugere în masă și ne gândeam cum chemical va deveni cyber. Ce schimbări de paradigmă ai trăit și care a fost provocarea? Păi dacă ne gândim puțin că internetul a apărut cumva puțin înainte de a intra în domeniul digital, foarte puțin, odată cu dezvoltarea lui, cam totul s-a schimbat. Odată cu cloud-ul, iarăși am avut tot felul de probleme de securitate și cu cloud-ul. Accesul la informație a devenit atât de facil încât și oamenii buni și oamenii mai puțin buni au început să exploateze tot ce există pe net și astfel încât toate cele națiuni care nu erau foarte prietenoase pentru dezvoltarea economică, de exemplu a regiunii noastre, am descoperit cuvinte ca Advanced Persistent Threat, da? Deci genul de atacatori care vin, se poziționează, nu se mișcă și atunci când se mișcă cu toate datele tale. Și codificate cu mai multe numere, pentru că vorbim de APT în numere multe deja. Da, deci de la APT1 suntem la APT44, cred, în momentul de față, dar să nu uităm un lucru, numărul acelor atacatori care nu au nume, deci UNC-urile, în momentul de față bat spre 3000. Deci nu exista așa ceva la vremea aceea. Iar cei care atacă domeniul financiar au și ei un număr destul de mare cu 4 digiți în momentul de față. Nu pot să spun decât că aceasta obligă și investigatorii să își adapteze metodele și vin acum către o întrebare care mi-e foarte dragă, pentru că adesea te-am auzit vorbind în anii aceștia despre importanța conștientizării în prevenirea erorilor umane în securitate cibernetică, dar și despre nevoia de a include oameni cu abilități diferite. Vorbim de oameni neurodivergenți, care au acele abilități speciale, uneori greu de observat și greu de gestionat într-o echipă de către un manager, cum ești tu, și greu de observat chiar de către recruteri în procesul aferent. Ce funcționează în formarea unei echipe diverse care să fie și performante și să aibă și componenta umană? Multe dintre lucrurile simple funcționează în continuare. În sensul că empatia pe care o demonstrez și modelul, role model, cum îi spunem noi în această meserie. Deci dacă încerci să-i dai echipei tale o direcție și ești aproape și îi asculți și îți dai seama ce lipsește de acolo și încerci să compensezi într-un fel simplu, nu intruziv și cât mai inclusiv, de exemplu, prin introducerea doamnelor în domeniu, dar și a celor care au niște calități extraordinare. De exemplu, am 2 persoane cu un autism nu grad foarte mare, dar sunt astfel declarate. Care le face performante în domeniul lor. S-au demonstrat a fi poate chiar briliante în anumite cazuri, pe care ceilalți încercau să le dea la o parte ca nefiind cazuri în care trebuia să ne investim energia. De ce? Pentru că persoanele cu aceste calități au o capacitate de a intra în detalii și de a vedea ceea ce noi nu mai încercăm să automatizăm prea mult totul și pierdem o latură. Latura aceea în care intri într-un detaliu și îl spargi în mai multe bucăți până când ajungi la problema esențială și la sursa problemei. Și poate lucrul esențial este nu să aduci astfel de persoane aproape de domeniu, ci să-i faci pe ceilalți să îmbrățișeze ideea
că noi nu suntem niște roboți. Clar, AI-ul o să vină, o să schimbe lucrurile. Deja lucrăm foarte mult cu diverse tool-uri, diverse software și diverse companii care ne ajută să facilităm și să mergem mai repede în detecție, în monitorizare, în verificare, dar anumite lucruri care par mai complicate, întotdeauna e bine să ai și a doua pereche de ochi care te poate ajuta și în genul ăsta fac echipele de când sunt cel puțin la Consiliu, cam așa merge treaba. Chiar mă gândeam când ai vorbit despre abilitățile excepționale ale acestor oameni, cum vezi ideea de inteligență artificială și care este rolul ei în momentul de față, dacă există vreo inițiativă pe care ai vrea să o menționezi la nivelul instituțiilor europene și dacă, într-adevăr, acest avans tehnologic fără precedent ne va pune în situația ca omul să fie înlocuit cumva din rolul lui cheie. Dar deja ai răspuns spunând că omul, atunci când vorbim de niște detalii, este greu să fie înlocuit. Absolut. De ce? Pentru că noi vorbim de modele. Da? Eu am studiat ceva de inteligență artificială acum mulți ani la o facultate renumită, numită Electronică și Telecomunicații. Era un studiu foarte simplu la vremea aceea, nu discutăm despre ce a ajuns acum inteligența artificială să demonstreze și mai ales partea ei generativă, dar este foarte clar că noi trebuie să ne schimbăm modelul de a lucra cu diverse noțiuni de inteligență și trebuie să acceptăm că deși are două tăișuri, este și un prieten, este și un inamic din punct de vedere al securității cibernetice, ne va facilita foarte mult să eliminăm chestiunile redundante. De exemplu, când facem analize de phishing, în loc să analizezi 2000, 3000 de încercări pe un interval scurt de timp, ne lasă să ne uităm doar la cele care sunt mai complicate, mai targetate, genul spear phishing, și să facem puțin mai multă conexiune brain connector cu cei care pot vedea în detaliu. De exemplu, când am un caz mai complicat, încerc să sparg echipa, să nu-i las pe toți pe aceeași problemă și îi țin puțin separat și atunci când discutăm, ei schimbă mai mult și mai ușor părerile, ce îți dă tool-ul cel respectiv și ce gândește echipa care nu are acces la tool-ul respectiv. Și atunci ideile se combină, se complementează și poate unul dintre cele mai frumoase cazuri pe care le-am avut de curând a fost în care o chestiune, un proiect nou, cineva vrea să-l pună direct în cloud și nu știam exact despre cloud provider, dacă e ok. Deci am combinat analiza de risc, tot ce înseamnă catalog de threats, de amenințări, tot ce înseamnă vulnerability management și într-un final ne-am legat de către colegii care fac monitorizare de la SOC și Incident Response și în felul ăsta am putut să creăm niște playbook-uri foarte inteligente care ne ajută foarte mult pentru că nu trebuie să stăm tot timpul și să ne uităm la fiecare bit care circulă pe rețea. Având în vedere că avem foarte multe rețele la Consiliu și toate foarte importante. Deci vorbim despre o integrare, despre o adaptare la acest instrumental, mult mai mult decât despre înlocuirea omului sau niciodată despre înlocuirea omului, având în vedere tot ce mi-ai povestit și este o fascinație să te ascult. Îmi pare rău că acest podcast durează prea puțin pentru poveștile acestea, dar ambasadoarea noastră cheie cu siguranță trebuie să revină la întâlnirile noastre și n-aș vrea să termin discuția noastră fără să îți adresez o întrebare legată de tineri, pentru că ei reprezintă cumva viitorul. Și te-aș întreba dacă o tânără sau un tânăr din România de 18 sau de 19 ani, din România anului
2025 și nu 1998, da? Te-ar întreba acum ce ar trebui să știu dacă vreau să lucrez în securitate cibernetică într-o instituție europeană, ce i-ai spune? Cred că i-aș spune 3 lucruri care mi le-am spus și mie la un moment dat. Sunt 3 cuvinte simple. Unul ar fi să rămâi curios, pentru că dacă nu ești suficient de curios, nu o să fii foarte interesat să citești mult și să găsești de ceul acela cu care începe orice investigație, de exemplu. Apoi să îndrăznești. De ce? Pentru că după ce ai descoperit ceva, să îndrăznești să mergi puțin mai departe și să vezi unde altundeva s-a mai întâmplat acel lucru. Noi lucrăm în instituții europene absolut toți împreună, share community, asta este noua legislație europeană, NIS2, la noi la instituții avem Cyber Security Regulation, deci toate lucrurile astea nu se întâmplă aleatoriu, iar al 3-lea cuvânt este să fii curajos. De ce? Pentru că odată ce ai descoperit ceva care s-ar putea să fie a ticking bomb, trebuie să ai curajul să discuți despre chestiunea asta, să faci un raport substanțial pe care la un moment dat ar putea să-l prezinți la nivel de țară, că să nu uităm ce s-a întâmplat cu alegerile noastre. Fără rapoartele astea scrise, nu putem să dovedim ceea ce am analizat, ceea ce am văzut, facts, da? Facts devin un raport și rapoartele sunt testimonials pentru mai departe. Și bineînțeles, atunci când ești și curajos, poți vorbi și cu ceilalți, cum mi-am luat eu curajul ăsta și am venit să vorbesc cu tine. Eu îți mulțumesc că ai abordat așa această întrebare, pentru că este bine ca tinerii să înțeleagă că au drepturi, dar și responsabilități. Și este bine să înțeleagă că într-o profesie trebuie să ai măsura și dovada acțiunilor tale până la urmă. Și urmează acum în încheiere o serie de întrebări fulger, le-am denumit eu, da, cu răspunsuri extrem de scurte, un cuvânt sau, eu știu, o expresie. Dacă pică netul 24 de ore la Consiliul Uniunii Europene, ce faci prima dată? Cred că sun, dacă nu scriu, în același timp. Ok. Și anunț pe colegii care sunt responsabili de corporate network. Dar 24 de ore deja devine o problemă. Nu avem așa ceva. Mă așteptam să-mi spui asta. Nu, deci deja e utopie. Nu, noi nu avem. Stăm sub 4 ore tot timpul. Maximorum. Ce aplicație ți-ai dori să existe pentru echipele din instituțiile europene? Noi avem aplicația, dar nu o folosim și aș vrea să o folosim toți. În continuare rămân la ideea că fără un foarte bun corporate database management system nu poți să faci față. Trebuie să știi într-un micron de secundă unde e acel echipament, cine îl folosește și dacă e într-adevăr persoana respectivă, dacă ai dat de un IP care beacon la tine în rețea. Ok. Ce greșeală umană în securitate cibernetică se repetă mereu, indiferent de tehnologie? Păi rămânem pe clicul de bază, phishing, spear phishing, care ajunge la whaling și la toate celelalte. Bun. Dar phishing-ul a ajuns, în momentul de față, am citit la Cisco, a ajuns la 90% phishing în corporate. Deci devine foarte, foarte complicat. Cu AI-ul se transformă în cu totul și cu totul altceva. Ce rețea socială ai blocat la birou fără să clipești? Pot să spun ce am blocat și a fost TikTok. Ok. Dacă securitatea cibernetică ar fi un emoji, cum ar arăta? Nu pot să desenez sau să imit o față așa, dar cred că ar fi ceva care ar demonstra cât de atenți suntem și cât de fermi și hotărâți suntem, dar ar fi și puțin, oare este ceea ce am văzut? Oare într-adevăr? Și poate că ar fi și puțin un colț de gură râde și un colț de gură stă puțin încă mai gândește. Bun, ce hashtag te-ar descrie într-o zi complicată la Bruxelles? În continuare am un hashtag care cred că mă reprezintă bine, se cheamă Women for Cyber.
O, da. Da. O, da. Women for Cyber România. Da. Deși am devenit ambasador la Women for Cyber Foundation. Până la urmă, noi suntem sub umbrela Women for Cyber Foundation și suntem extensia lor în țara noastră. Dacă ai putea trimite un singur mesaj către toți tinerii din România care se gândesc să lucreze în tech, cum ar suna el? Un mesaj scris sau un mesaj vocal? Întotdeauna am folosit ce spunea o comisară europeană dintr-o țară vecină: don't be shy, please apply. Asta înseamnă nu stați pe gânduri, dacă vreți să postulați pentru un post, trimiteți doar CV-ul și motivation letter și se poate întâmpla. Pentru că viitorul este al celor îndrăzneți. Iar sesiunea asta de vară, tocmai s-au deschis 3 tipuri de training la toate cele 3 mari instituții europene, la Consiliu, la Parlament și la Comisia Europeană. Unde tinerii absolvenți de facultate sau chiar și studenți? Cred că e bine să fie chiar și în masterat. Ok. Dar să aibă facultatea terminată, pentru că le dă un avantaj. Îți mulțumesc! A fost o onoare și iată că am spart gheața. A fost o reală bucurie să fim împreună la The Brain Connector cu ambasadoarea noastră cheie, Liliana Mușețan. Ne reauzim curând, dar până atunci, țineți minte, când ne întoarcem la valorile care ne-au format, putem construi mai sigur, mai clar și mai uman. Iar când începem o discuție despre securitate cibernetică purtând o eșarfă cu un simbol românesc, și rochia Lilianei are simboluri românești și mă bucur că ne-am asortat fără să vă vorbim înainte, ne amintim că identitatea noastră nu este ceva ce lăsăm la ușă, ci ducem cu noi în fiecare decizie, în fiecare sistem, mai ales suprastatal, și cu siguranță în fiecare viitor digital din anii ce vor urma. Mulțumesc, Liliana! Eu îți mulțumesc! Pe data viitoare!